În tutorialul trecut am făcut formularul de editare al unei secțiuni, am mai făcut eu niște teste pe aici, deci avem formularul de editare. Ne rămân, vedeți, și activ și inactiv. Am văzut și cu icoanele pe aici, cu iconul ăsta. Acesta e iconul standard, poziția. Deci noi aici putem să edităm o icoană. Avem, bineînțeles, și formularul de adăugare, dar vorbim acum, nu am făcut încă funcția de editare. Deci avem formularul de editare, apare foarte corect. Vedeți, se păstrează și radio buttons, astea ne-au dat puțin de cap, și meta title, meta description, meta keywords. Așa, fișierele, mă rog, imaginea, slug-ul, și aici am fi putut să facem, de exemplu, un loc de acel mini script Java, JavaScript, să facem o componentă Liveware, și am fi putut să ne folosim de fațada string din Laravel să creăm automat mereu un slug aici printr-o componentă Liveware, să zicem cele două butoane să fie o componentă. Poate o să facem la altele așa. Deocamdată eu cred că lucrurile sunt clare și cu scriptul JavaScript. Așa, deci haideți să scriem deocamdată funcția de updatare, să zicem, pentru o secțiune. În fișierul cu rutele pentru secțiuni, aici în section PHP, care e inclus în web PHP, bineînțeles, scriem ruta pentru updatarea unei secțiuni. Route control C. O iau pe cea de sus, control C, dar va fi o rută de tip put, fiind update, cum am mai tot făcut. Și aici haideți să o notăm update, puteam să o lăsăm edit pentru că e alt tip de rută, dar să fie lucrurile cât mai clare. Update section și sections update. Așa, și bineînțeles am nevoie și de acest ID. Salvăm, luăm cu Ctrl C, intrăm în Sections Controller și aici ruta pentru updatarea unei secțiuni. Așa, să șterg. Așa, să comentez cât mai mult public function update section și am odată un request, dollar request, deocamdată e cel standard, și bineînțeles dollar ID, deci ID-ul secțiunii. Control-S și acum să vedem ce facem. Deci în primul rând să găsim secțiunea respectivă. Deci avem dollar section egal modelul section find or fail de $ID. Ok, deci am găsit secțiunea. Și acum trebuie să vedem ce facem cu imaginea în primul rând, deci tot așa cu if request has file. Da? Deci control C. If request has file în câmpul foto, bineînțeles, închid if-ul și acum mai trebuie să am un if exact ca la staff, parcă aveau poze, deci să vedem manager personal controller aici, nu, manager controller aici, deci la edit staff și la update staff aici vedem că mai avem, deci așa mai punem condiția. O luăm tot cu copy și paste. Control C ca să nu greșesc sintaxa, nu de alta, și bineînțeles aici avem control D section. Aici este sections jpg și să nu uit să import fișierul, import clasa file.
Deci, și o să vedem care este. Illuminate support facade file. Aceasta este. Deci am importat-o. Section file delete, section photo pass. Nu mai e fiind delete, trebuie să am foto URL, după cum știm. Și o să corectăm. Deci verific dacă câmpul foto al secțiunii este egal cu sections JPG. Deci asta, dacă nu este egal, de fapt, deci înseamnă că are deja o poză dacă nu este egal și atunci trebuie să șterg vechea poză, aceasta în cazul în care am un fișier în request. Da? Și acum să creez atunci și în loc de file delete section photo pass pe care nu l-am, eu am photo URL. Deci îl iau cu Ctrl C și mă duc în modelul section, deci HTTP, să vedem unde sunt modelele. Bine că pot să-l caut direct. N-ar fi asta, dar e în HTTP. Am models aici, nu? Așa, și am un content section. Aici și vedeți că am funcția așa. Și deci public function photopass. Da? Și întorc exact aici. Control C, numai că va fi fără acest slash, parcă nu, așa e, da? Mă uit și la aici, deci admin staff, dar e fără acest slash, bineînțeles că aș fi putut să o fac și altfel, dar vreau să o fac chiar așa, pentru că cine știe, vreodată poate am foarte diferite fotopa și fotourele, se poate și asta, dacă folosim storage sau alte astea, putem să facem diferit să fie pe fotourele, o să fie cu un symlink, mă rog, e o discuție mai largă, dar controlez, adică puteam să merg doar pe fotopas și să mai adaug un slash pe fotourele când era, da? De ce să mă complic pentru o funcție? Ok, deci acum știu sigur că e bine și asta, section controller, deci file delete, deci îmi șterge dacă câmpul foto al secțiunii e diferită de poza implicită, deci dacă am o poză diferită de poza implicită, îmi șterge vechea poză. Și acum nu trebuie doar să continui exact ca la crearea pozei. Deci uploadăm request așa, deci de aici obținem extensia fișierului, exact ce am scris. Ctrl C aici mai sus, mergem în jos. Da, Ctrl S. Dacă nu este diferită de section JPG, deci nu are ce să-mi șteargă. Și mergem direct, obținem extensia cu get client original extension, photo name. Facem acolo din request name și cu un timestamp și extension și o mutăm în content section și cu fotonei și setăm câmpul foto la acest fotonei. Deci cu asta am terminat și urmează să luăm tot din de aici de sus toate astea, deci name slug nu știu ce, control C și section save inclusiv control C inclusiv. Am zis, deci în afara if-ului, Ctrl V, section S și tot de sus mai luăm și alertul. A fost o creat, deci Ctrl C, deci știm că avem inclus plugin-ul nostru cu suite alert. Haideți să-i dau așa ca să-l vedeți bine. Deci persistent true, alert un succes, persistent request nou. Și deci secțiunea, deci modificările au fost salvate, modificările au fost salvate, secțiunea request nou a fost updatată cu succes. Un singur S în română. Așa. Și ce să-i mai dau aici? De fapt, acum o să-i dau spre deosebire de așa, o să-i dau
Control C. Deci o să-i dăm redirect back. Deci rămânem pe aceeași pagină. Redirect. Deci nu-i mai dau route. Deci redirect. Și-i dau back. Deci să rămână pe aceeași pagină. Ui, succes. Și secțiunea. Deci același mesaj. Puteam să-l setez într-o variabilă, dar nu mai... Acum control V. Deci o să avem și mesajul și dar de ce return redirect back? Am uitat să pun aici punct și virgulă. Nu. E ok, control S. Îmi dă totuși aici nu e în regulă. Deci da. Deci e un l-am luat de două ori. Avem două acolade. Secțiunea așa, request name a fost updatată cu succes. Section photo name. Deci totul ar trebui să fie ok. Haideți să testăm. Dar înainte să testăm, să nu uităm cumva să punem și linkul pentru formularul nostru de editare aici. Avem sections add, l-am adăugat, nu e ok, deci sections update. Sper că asta metod post să lăsăm așa, dar în schimb să nu uităm să punem metod put. Deci metod put. Așa, directiva update, ca să așa, sections update cred că este. Da, sections update aici. Control S. Dăm, bineînțeles, un refresh la pagină. Bineînțeles, o așa, da, am uitat să punem un așa parametru ID. Deci aici vedeți că e, am uitat să punem parametrul ID. Deci, virgulă, dollar section ID. Da? Control S. Bineînțeles că dăm un refresh. Așa, acum e bine să spunem, deci noua secțiune test. Să-i schimb și imaginea. Așa, să-i zicem open. Îi pun o carte deocamdată, position 10, schimb și pe aici. Așa, standard din activ, meta title, deci deocamdată îi las așa. Haideți să vedem update section, dacă îmi dă vreo eroare, modificările au fost salvate, ok, mi-a apărut și asta, deci și mesajul aici și prin, ați văzut prin suite alert, astea s-au păstrat așa, să vedem și cu icoana, să vedem dacă îi dau Fast File Edit, să vedem Update Section, dacă se schimbă ceva, modificările au fost salvate, dar vedeți că aici încă n-am pus-o bine iconul ăsta, deci trebuie să ne uităm să vedem cum așezăm clasa. Deci noi punem aici doar clasa, da? Și vedem aici la câmpul Input Type Icon că nu am făcut bine. Deci label-ul aici rămâne oricum tot timpul ăsta, dar și aici ai fi set icon section item, altfel icon font wesom, deci aici trebuie să mă uit puțin, dar la name, deci trebuie să-l văd aici, deci aici e clas section icon, eu salvez practic clasa icoane, deci aici n-am ce să pun iconul, trebuie să pun form label, deci să pun E-class, deci acesta, control X, deci în afară, deci eu am deja iconul E-class, da, și dacă E-set set icon, deci pun clasa section icon din câmpul respectiv, dacă nu, toată clasa implicită. Și asta trebuie scoasă iarăși în afară. Da, eu am făcut-o aici ca și cum aș pune tot tag-ul HTML, dar nu vreau să-l pun tot tag-ul HTML, deci o să folosesc până la urmă sintaxa cu două acolade.
pentru că nu are rost să pun taguri HTML direct acolo, pot să pun doar clasele. Dacă aș vrea să fac așa, ar trebui într-adevăr să fac o acoladă și două semne de exclamare, dar mai e aici într-adevăr un așa, abia acum mai bine. Deci de fapt aici, da, merge și cu nu merge cu două, ar trebui să le șterg și să pun o singură ghilimele simple. Așa, e-class. Așa, și deci asta am setat clasa și acum trebuie să și închid. Așa, controlez. Să zic, bine, aș mai putea să-i pun o margine, să-i zic că aici înainte să pun margin right 1, să fie așa puțin distanțată de icon, controlez. Deci asta e pentru cazul meu explicit cu icoane fontă OS-ul. Deci să pun doar clasa. Haideți să vedem cum ar... Dăm un refresh la pagină și vedem că am schimbat-o și acum mi-apare exact icoana pe care o pun aici, mi-apare și aici. Dacă n-aș avea nicio icoană, de exemplu dacă șterg, ar trebui să-mi apară icoana implicită. Modificările au fost salvate și vedem că asta e icoana implicită. Dacă pun FAS, să zic FAS, FA Edit sau să zic punem FA User, da, și dau Update Section, modificările au fost salvate și vedeți că mi-apare tot timpul iconul respectiv și cu mesajul așa, deci noua secțiune, deci e clar. Ce vreau eu să fac acum? Cum v-am zis, aș vrea să fie cât mai realist proiectul ăsta față de primul proiect care a fost așa în abstract, am lucrat mult cu Faker și aici lucrăm cu Faker și avem tot timpul datele de test, o să le facem pentru fiecare element, dar vreau să am și date concrete. Și haideți să vă arăt cum, la ce m-am gândit eu să fie site-ul acesta concret. Deci asta e structura generală, să zice, abstract, proiectul în abstract, așa, dar nu e în abstract, deci e schema lui, conceptuală a proiectului. Iar concret, deci noi suntem la nivelul secțiunilor, deocamdată le-am implementat partea de administrare din secțiuni. Și eu, ca proiect practic, să zic, făcut pe baza acestui proiect abstract, ca să vedem și că are o finalitate practică ceea ce facem. Noi putem să implementăm practic proiectul, nu e doar de învățat la Laravel, ci pur și simplu și să ducem un proiect de la început până la sfârșit. Deci construim de la început până la sfârșit un proiect practic, învățăm foarte mult la Laravel pe parcurs. Și am zis, o să avem patru secțiuni mari ale... În primul rând, voi face, am zis eu că mă pricep și eu cât de cât și pot să găsesc, o să facem un run shop. Așa se va numi site-ul nostru, run shop. Și voi avea patru secțiuni mari, Air Shoes, Air Clothes, Air Accessories și Air Books. Da? Deci eu ca model, deci eu cam dată vreau să pun în mod concret pe interfața care am făcut-o în partea de administrare, în mod concret să pun Air Shoes. Air Shoes, Air Clothes și Air Accessories, Air Books. Deja prin teste am făcut mai mult de 4. Și eu o să le șterg din baza de date, pot să le șterg și din Cedar pe toate și să încep de la început. Putem să ne gândim cum facem. Deci, uitați, haideți să vedem. Dar ideea e să implementăm concret aceste secțiuni. Și atunci, ca să le șterg pe cele existente, deci ca să șterg secțiunile existente, din database, din dosarul database seeders, la section seeders, o să comentez aceste crearea factory 5, deci nu o să mai cresc cele 5 și dau doar section truncate. Deci care îmi șterge toate înregistrările în tabel și mă duc în database seeder, am deja selectat doar section seeder, da? Și pot să-i dau din terminal php artisan db seed și acum îmi va șterge toate tabele, deci a fost cu succes îndeplinit. Dacă dăm un refresh acum,
Nu mi le-a șters. Deci oare ce se întâmplă? Că section, ia să vedem. Ia să vedem în baza de date. Deci mă duc în emag, sections, browse. Da, văd că mi-au rămas alea 5, ar noi fi salvat când am rulat debesidul și da, într-adevăr, ca de obicei, uitasem să salvez, vedeți, section seeder și mi-a creat și celelalte 5. Deci aici în section seeder, dacă nu mi-a salvat comentarea asta, deci trebuie să rulez din nou comanda php artisan debseed. Da, mi-a făcut-o și acum n-ar trebui să mai am nicio secțiune în tabel. Dăm din nou un refresh. Da, și vedem, nu există membrii ai staffului înregistrați, deci trebuie să modific mesajul ăsta. E ok că l-am luat atunci cu copy și paste și a rămas același pentru bucla for else. Deci orice vedem aici în list pentru section, deci vedem că avem resource views, admin content section și fi vederea list blade php și aici la empty. Da, nu există membrii ai staffului. Nu există nici o secțiune a site-ului. Controlez, refresh la pagină și acum avem un mesaj mai adecvat, ca să zic așa. Și adăugăm o secțiune să vedem concret că merge. Deci name, am zis air shoes. Eu m-am pregătit și am ales description air shoes. Deci vă anunț că am materialul pregătit. Deci the right shoes, sper că nu are peste 25. Am luat-o să vă și arăt de unde. M-am inspirat că poate vreți să faceți același proiect, nu de alta. Deci așa să-i aleg acum și ia să văd dacă mai mi-amintesc unde resurse am eu aici, nu vedeți unde am, dar am eu sections, așa. Open, am și o secțiune, position asta o să fie 0, am și un font awesome. Deci am luat pentru running shoes aici shoe prints, în caz că vreți să mergeți după mine, shoe prints, dar bineînțeles că am spus că rămâne doar clasa. Așa, deci aici șterg tagurile. Deci activ și standard, asta da, și aici spunem și noi running shoes. Puteți să scrieți în română sau cum. At low prices and high quality. Aici n-am mai running shoes, deci mai degrabă asta e. Ctrl C, Ctrl V și aici doar running shoes la la meta title, pentru că este cel care apare aici în tab, în titlu, de să nu fie prea lung, running shoes și meta running shoes și de aici tot neutral shoes, deci pot să iau mai mult stability shoes, trail shoes, competition shoes, să zic Ctrl C, le iau pe toate, Ctrl V. Și deci cam asta ar fi și pot să adaug secțiune acum. Add section, să văd că e tot ok. A fost creată o nouă secțiune. Ok. Deci vedem, aceasta este poza. O vedem mică pentru că ea urmează să o afișăm în slideshow și e de tip, deci îngust are 180. Stați că vă spun, nu are ce dimensiune are, vă spun imediat, are cam 1200 pe 180. Dar o să vedem, deci dacă edităm poza, aici o vedem cât de cât cum apare, deci e exact potrivită pentru un slideshow. Și deci care ar fi tema pentru acasă pe care vă dau să faceți celelalte 3 secțiuni. Pentru că data viitoare,
le vom implementa aceste secțiuni în tutorialul următor pe partea de front-end. Vom afișa aceste secțiuni. Și deci eu am făcut practic secțiunea asta, ați văzut, mi-am ales, m-a mers repede, bineînțeles că eu între timp am făcut temele și am cules materiale și asta. Și voi ori mergeți după proiectul meu și faceți concret un run shop, ori dacă nu vă gândiți la orice, nu are importanță și faceți. Dar secțiunile sunt părțile principale ale site-ului, adică nu vă repediți să faceți 10 secțiuni, că deja seamănă mai mult a categorii dacă sunt 10, știi? Deci un site trebuie să aibă așa 3, 4, 5 secțiuni maxim. Altfel e mai bine faci un portal cu mai multe site-uri sau așa, nu știu, subdomenii, chestiile astea, pentru un singur site și asta le faceți concret. Ca să vedeți de unde mă inspir eu pentru run shop-ul meu, deci eu o să mă inspir în principal din acest, deci joggingpoint.com. Și ca idei, ca firme, ca imagini, deci vedeți că am aici running shoes, running clothes, running accessories, brands. Eu o să mă organizez puțin mai altfel decât ei, dar o să țin cont de ce idei văd pe aici, nu neapărat pe partea grafică, cât pe partea de organizare, cu chart-ul, cu register, cu astea toate o să ajungem să le implementăm. Dar pe partea de conținut o să mai iau poze de aici cu click dreapta, ajută foarte mult, de exemplu, extensia asta, web developer. Și puteți să le vedeți la toate. De exemplu, dacă dau imagini, pot să zic, de exemplu, display image pass, de exemplu, și aici văd, pot să le copiez dacă vreau. Știți, deci vedeți, am poza și aici o pot copia, de exemplu. Și să o folosesc eu unde vreau, pentru un alt slideshow sau așa mai departe, știți, nu e nicio problemă. De exemplu, poate era mai potrivit asta pentru slideshow la running shoes, dar o să mă uit cum arată și dacă e, nu mă tem să și o înlocuiesc. Dar asta poate pentru categorii, că sunt o singură firmă, mă rog, ne gândim. Dar nici aia nu e foarte ok ce am ales-o și eu, tot de pe site-ul ăsta. Deci asta ar fi tema pentru acasă, să faceți concret pe ceea ce am realizat noi pe interfața asta grafică, da? Să faceți, să aveți patru categorii, deși cu icon și cu descrieri, cu foto, cu poziție, cu nu știu ce, și de data viitoare le afișăm acum că am terminat cu secțiunile, practic, în afară de partea de delete, așa, pe care am zis că o să o rezolvăm după ce o să avem și secțiunile și produsele, și deci să o afișăm în front-end. Din tutorialul următor.